Hei, bine te regăsesc! Astăzi îți voi vorbi despre un subiect care începe să capete tot mai multă atenție în rândul celor pasionați de grădinăritul regenerativ, anume vermicompostarea. Am menționat câteva informații generale despre vermicompostare în videoclipul despre compost, pe care îl găsești în recomandările de la finalul acestui material, dacă nu l-ai văzut. Spuneam atunci că voi dedica un video special acestei metode extraordinare de susținere a procesului de regenerare a solurilor și creștere a fertilității acestora. Așa că, iată-l! Am împărțit acest material în mai multe episoade pentru ca informațiile să fie ușor de urmărit și de aplicat. În acest fel pot să-ți explic cât mai în detaliu ce este vermicompostarea și care sunt opțiunile pe care le ai la îndemână pentru a produce și utiliza vermicompostul. Acest prim episod va fi unul mai teoretic, după care în următoarele vom trece și la practică. Așadar, în această primă parte vei afla care sunt elementele de bază pe care trebuie să le cunoști pentru a vermicomposta, cum să îngrijești și să hrănești corespunzător râmele pentru ca ele să lucreze cu spor pentru tine. Care sunt 3 dintre strategiile pe care le poți utiliza pentru a vermicomposta la scară mică? De ce utilizarea vermicompostului ar trebui să fie o practică de nelipsit în grădinăritul regenerativ și ce îl face atât de valoros pentru sol și plante? Și cum poți începe și tu să folosești vermicompost la culturile tale. În următoarele episoade vei vedea cum realizezi practic o fermă de râme de mici dimensiuni, ideală pentru procesarea resturilor de la bucătărie, chiar și pe balconul unui apartament, cum am instalat o fermă de râme într-o cadă veche de fontă și cum poți vermicomposta direct în zonele de cultivare folosind turnurile de râme. Această serie concentrează aproape toate informațiile esențiale de care ai nevoie pentru a porni sau pentru a-ți optimiza propria operațiune de vermicompostare. Așa că, hai să începem! Mai întâi, hai să înțelegem mai bine ce este vermicompostarea. După cum îi spune și numele, vermicompostarea este compostarea cu ajutorul râmelor. Există mai multe specii de râme cu ajutorul cărora putem composta. Însă, printre cele mai eficiente și utilizate se numără râmele roșii de compost din specia Escherichia foetida. Și asta pentru că râmele din această specie pot consuma cantități foarte mari de hrană într-un timp scurt. De ce să alegem să vermicompostăm? Ei bine, vermicompostarea este o alternativă excelentă la compostarea activă sau pasivă, mai ales atunci când există restricții de timp sau de spațiu. În plus, este o metodă mult mai comodă, pentru că cea mai mare parte din muncă este preluată în mod natural de către râme. Dacă te întrebi oare și eu pot să vermicompostez, să știi că am o veste bună. Oricine poate vermicomposta, dacă are cunoștințele potrivite și înțelege cum să colaboreze cu acești mici lucrători neobosiți. Vermicompostarea se poate realiza atât la scară mică, în gospodării și locuințe, chiar și la bloc, cât și la scară mare, la nivel comercial. Pentru fiecare din aceste două direcții, abordările sunt diferite. Vermicompostarea la scară mare înseamnă producție constantă și controlată. Rezultatul, volume mari de vermicompost gata de utilizat. Astfel de operațiuni sunt foarte valoroase, deoarece cu ajutorul lor putem avea acces rapid la cantități mai mari de vermicompost potrivite pentru suprafețele pe care dorim să le regenerăm. Astfel de cantități nu pot fi obținute prin vermicompostarea la scară mică și de aceea, din punctul meu de vedere, combinația dintre producția proprie și utilizarea vermicompostului gata făcut este strategia optimă. Aceasta este de altfel și strategia pe care o aplic în dezvoltarea propriei mele gospodării. Și mă bucur că și la noi există astfel de operațiuni de vermicompostare comerciale autohtone. Mulți dintre voi m-ați întrebat în comentarii sau în mesaje de unde am achiziționat vermicompostul pe care m-ați văzut că l-am folosit în clipurile despre grădina instant și despre paturile înălțate și pe care, de altfel, l-am folosit și la plantarea pomilor. Pentru a accelera procesul de regenerare a solului acolo unde cultiv, eu am ales să achiziționez vermicompost de la Go Bio Humus.
Mi-a oferit mereu un vermicompost de înaltă calitate și în cantitățile de care am avut nevoie. Am vizitat ferma lor de vermicompostare și am rămas foarte impresionată de tot ce am văzut acolo, pentru că toată operațiunea este la standarde de calitate pe care le-am văzut aplicate și în afară. În același timp, compostez și vermicompostez și în gospodăria mea pentru a reduce deșeurile și pentru a le transforma în aceste excelente amendamente pentru sol. În cele ce urmează, îți voi vorbi despre vermicompostarea la scară mică, pentru gospodării și locuințe, iar la final am o veste care sper că te va bucura. Și voi începe prin a te ajuta să cunoști cât mai bine acești lucrători pe cât de mici, pe atât de harnici. Știai că râmele nu au plămâni? Interesant, nu-i așa? Râmele respiră prin piele, ceea ce înseamnă că, tehnic vorbind, ele nu se pot înneca. Și totuși, chiar dacă nu se neacă în sens clasic, o râmă nu poate supraviețui în apă pentru mult timp. Ai observat oare cum ies râmele din pământ atunci când plouă mult și li se inundă galeriile? Este foarte important să cunoaștem astfel de particularități despre râme, pentru că ele ne vor ajuta să avem grijă de acestea și de mediul în care trăiesc în cel mai eficient mod. Astfel, deoarece râmele respiră prin piele, iau oxigen și elimină dioxid de carbon, umiditatea din substratul în care trăiesc este un factor critic pentru bunăstarea lor. Substratul trebuie să fie suficient de umed încât să permită respirația, însă nu trebuie să fie îmbibat de apă sau băltit. Dacă sunt lăsate în apă, specialiștii presupun că la nivelul suprafeței pielii se formează și se acumulează acid carbonic, ceea ce duce la moartea lor. Acest fapt ne dezvăluie încă o particularitate importantă. Râmele nu tolerează mediile acide. Întregul corp al unei râme este îmbrăcat într-o piele foarte sensibilă și delicată. De aceea, ele nu tolerează nici mediile acide, nici lumina directă a soarelui. Lumina directă le va deshidrata, iar razele ultraviolete le omoară. Râmele vor căuta întotdeauna să se ascundă de lumină. De aceea, nu folosiți niciodată lumina pentru a ține râmele în fermă. Dacă râmele nu pot părăsi ferma, nici tu nu vei putea observa semnalele lor că ceva în mediul în care le crești nu este în regulă. O altă particularitate interesantă ține de reproducerea lor. Râmele sunt hermafrodite, adică fiecare râmă are ambele sexe. Atunci când se împerechează, se va forma un cocon în care se află între 2 și 7 ouă. Specia Eisenia fetida este foarte apreciată în lumea vermicompostării pentru că poate depune multe ouă într-un cocon și se multiplică foarte rapid. Așadar, dacă le oferim condițiile adecvate, râmele nu doar că trăiesc bine, dar își vor multiplica rapid numărul și ne vor ajuta să producem vermicompost din ce în ce mai eficient. În continuare, haideți să înțelegem mai în detaliu preferințele culinare ale râmelor. Probabil, mulți dintre voi știți că în vermicompostare oferim resturi vegetale râmelor. Știați însă că resturile vegetale nu constituie în realitate hrana râmelor? Râmele sunt de fapt carnivore, adică se hrănesc cu alte organisme vii. O râmă va mânca orice microorganisme care îi pot încăpea în gură, cu condiția să le și poată prinde. Preferatele lor sunt microartropodele, însă cum acestea sunt destul de rapide, adesea vor scăpa apetitului uriaș al râmelor. De aceea, bacteriile, fungii, protozoarele și nematodele care cresc și se dezvoltă pe suprafața materiei organice reprezintă hrana tipică a râmelor. Prin urmare, râmele nu descompun propriu-zis materia organică. Ele o mărunțesc foarte, foarte fin, încercând să apuce microorganismele care cresc pe suprafața materiei organice și pentru care mușcă din ea. Doar bacteriile și fungii au enzimele necesare pentru a descompune materia organică. Acum că știm cum se hrănesc cu adevărat râmele, hai să vedem ce tip de materie vegetală e potrivită pentru a susține această microbiologie. Deci, ce materie vegetală este cea mai potrivită pentru vermicompostare? Păi, cu cât mai variată, cu atât mai bine. Râmele vor primi cu bucurie aproape orice fel de materie organică.
Există totuși câteva excepții. Evitați să le oferiți ceapă, usturoi și citrice. Bineînțeles, nu le oferiți râmelor mâncare gătită, carne, ouă, pește sau lactate. Pentru acestea există metoda Bokashi. În rest, oferiți-le resturi vegetale diverse, de la fructe și legume, coși de ouă mărunțite, zați de cafea, carton sau hârtie maro înmuiate, fân sau paie. Puteți adăuga în cantități mici și suplimente precum spirulina, praful de lucernă sau praful de chelp pentru a îmbogăți vermicompostul cu minerale. Și chiar dacă au un apetit grozav, nu le oferiți prea multă hrană deodată. Pentru primele hrăniri, este ideal să le oferiți o cantitate mai mică de hrană, care a fost în prealabil congelată și mărunțită. Observați în cât timp consumă hrana și țineți un mic jurnal cu notițe. La început, până se acomodează cu noua lor locuință, este posibil ca râmele să consume mai încet hrana. Dacă temperatura ambientală este plăcută, nici prea cald, nici prea rece, adaptarea ar trebui să decurgă destul de rapid. Astfel, dacă râmele sunt ținute într-o locuință, într-un garaj sau într-un hambar, ele se vor adapta mai repede. În schimb, dacă ferma este amplasată afară și temperaturile sunt scăzute sau foarte ridicate, râmele se vor activa mai lent. Cu cât este mai rece, cu atât râmele vor fi mai inactive și vor consuma mai puțină hrană. După o perioadă de observație veți ști mai bine câtă hrană să le oferiți, adaptând cantitatea în funcție de cât sunt ele de active. Ca regulă de bază, materia organică ar trebui consumată în maxim 3 zile. Altfel, poate apărea riscul infestării fermei cu muște și în locul râmelor vor crește muștele și larvele acestora. Se va mai întâmpla, bineînțeles, să mai apară câte o musculiță din când în când. Însă, cât timp râmele vor putea mânca larvele acestora la timp, totul va rămâne în regulă. Iată și un exemplu de mix de hrană pe care îl puteți oferi râmelor. Coși de ouă măcinate, zați de cafea, praf de chelp și praf de lucernă, resturi vegetale de la bucătărie congelate anterior și mărunțite, carton maro înmuiat în apă. Dacă te întrebi ce influență are meniul pe care îl oferi râmelor asupra vermicompostului rezultat, să știi că tipul de hrană determină tipul de vermicompost pe care îl obții. Mai exact, tipul de materie organică oferită râmelor va influența raportul dintre biomasa de fungi și cea de bacterii care se vor regăsi în compost. Cu cât oferim materie organică mai bogată în carbon, cu atât vermicompostul va fi mai bogat în fungi. De aceea, în funcție de tipul de culturi la care dorești să-l folosești, poți face un vermicompost mai bogat în bacterii pentru culturile anuale sau mai bogat în fungi pentru culturile perene. Un aspect foarte important de știut este că vermicompostarea nu distruge semințele din materia organică. Prin urmare, fie selectați cu atenție resturile vegetale de semințe, fie tratați termic materia organică prin compostare activă pentru a distruge semințele. În cazul operațiunilor mici, la nivel de gospodărie, separarea manuală este mult mai ușoară. În schimb, pentru operațiuni mai mari va fi necesară o precompostare termică a materiei organice, care va distruge semințele care se regăsesc în respectiva materie. Și poate cel mai important aspect în vermicompostare este capacitatea râmelor de a distruge patogenii aflați în materia organică. În timpul digestiei, râmele trec hrana ingerată printr-un proces natural extrem de eficient. Mai întâi, în gușă, are loc o mărunțire mecanică care distruge o parte din organismele dăunătoare. Apoi, în intestine, acțiunea enzimelor și a altor substanțe speciale descompune și neutralizează microorganismele dăunătoare rămase. În plus, râmele găzduiesc în sistemul lor digestiv o comunitate vastă de microbi benefici care concurează și elimină agenții patogeni. Pe parcursul digestiei, râmele secretă fluide bogate în peptide antimicrobiene, ceea ce contribuie suplimentar la distrugerea patogenilor. Astfel, vermicompostul rezultat este sigur, curat și încărcat cu microorganisme benefice, capabile să protejeze plantele și să regenereze solul. Vermicompostul aduce viață în sol. Așadar,
Vermicompostul nu este un fertilizator în adevăratul sens al cuvântului. Este un material viu încărcat cu microbiologie benefică, bacterii și fungi, care sunt esențiali în circuitul nutrienților în sol. Bacteriile și fungii creează structura aerată, permeabilă, care permite apei și oxigenului să circule. Astfel, plantele își pot dezvolta cu ușurință rădăcinile, iar starea lor de sănătate este îmbunătățită pe ansamblu. Un sol viu este premisa pentru o mai mare disponibilitate și o absorpție mai eficientă a nutrienților. Bacteriile și fungii rețin nutrienții în organismele lor, iar când sunt consumate de protozoare, nematode, microartropode, acești nutrienți sunt eliberați în sol și devin disponibili plantelor. Doar prin asigurarea unui circuit al nutrienților în sol adecvat, plantele pot avea nutrienții de care au nevoie, în cantitățile de care au nevoie și atunci când au nevoie de ei. Nu urmărim să facem stocuri de azot, fosfor, potasiu sau alte elemente în sol. Ne dorim ca toate elementele de care plantele au nevoie să fie mereu disponibile plantelor în cantități mici, dar constante și în formele pe care plantele le pot prelua. Pe lângă toate acestea, vermicompostul conține adesea ouă de râme, care, odată ajunse în sol, vor contribui în mod natural la aerarea solului, la formarea canalelor de drenaj și circulație a apei și aerului și mai ales la crearea unui circuit eficient al nutrienților în sol. Rezultatul, un sol viu mai stabil, cu o structură sănătoasă, mai productiv și mai fertil pe termen lung. Dacă vrei să începi să folosești vermicompost și nu ai încă o sursă proprie sau ai nevoie de o cantitate mai mare decât poți produce, îți recomand cu căldură vermicompostul de la Go Bio Humus. Este cel pe care și eu îl folosesc în grădina mea datorită înaltei lui calități. Și aici vine și vestea bună. Ca și în cazul lui Toia, i-am întrebat pe cei de la Go Bio Humus dacă ar fi deschiși să susțină comunitatea Abundență în Permanență prin oferirea unui cod de discount celor care doresc să aducă în grădinile lor acest excelent amendament. Spre bucuria mea și sper că și a voastră, Go Bio Humus a răspuns cu deschiderea acestei propuneri și așa a apărut codul AIP20, care îți oferă 20% discount la orice comandă pe care o plasezi la ei pe site. Acest cod este valabil până pe data de 15 octombrie, doar pentru comenzile în România, iar livrarea se face în toată țara. Dacă alegi să folosești acest cod afiliat, tu beneficiezi de reducere, iar eu pot primi o mică recompensă din partea Go Bio Humus, fără niciun cost suplimentar pentru tine. În acest fel, susții și acest canal și pe mine în munca de creare de conținut educativ în domeniul permaculturii și al științelor regenerative, pentru care îți mulțumesc foarte mult! În următorul episod îți voi arăta pas cu pas cum să construiești o fermă supraetajată, ideală pentru apartament, balcon sau spații mici, dar perfect funcțională și într-o gospodărie. Este simplă, eficientă și îți va permite să începi să vermicompostezi imediat. Așa că nu uita să te abonezi la canal dacă nu ai făcut-o deja, să dai un like și să împărtășești acest material dacă l-ai găsit util și să-mi lași un comentariu dacă ai întrebări sau experiențe legate de vermicompostare. Ne vedem în episodul următor. Până atunci îți doresc toate cele bune și spor în toate. Pe curând!